un meci pe care îl vom aborda cu multă încredere, pentru că suntem pregătiți și fizic și mental pentru un asemenea joc. Întâlnim echipa campioană, o echipă foarte puternică din toate punctele de vedere, pe care o respectăm până la un anumit punct și vom aborda jocul doar la victorie. Credeți că se poate o victorie cu Steaua? Ținând cont că echipa mea este imprevizibilă, fiind o echipă tânără, care poate surprinde absolut orice adversar din Liga 1, consider că, da, putem să și avem șansa noastră să câștigăm mâine. Contează precedentul cu acea victorie câștigată Este un aici? factor psihologic în plus. Totuși, atunci s-a născut ceva discutibil. Este un joc pe care l-am câștigat pe teren. Este un rezultat unic pe care l-am făcut. Și dacă aveți curiozitatea, puteți să vedeți că la Academie este un afiș cu rezultatul alături de celelalte rezultate bune, cu Dinamo, cu CFR. Deci, vă repet, este o echipă suntem o echipă imprevizibilă. Adică vreți să spuneți că victoria la Lucea este înrămată? Vreau să spun că victoria de atunci este unică în istoria clubului nostru. Da, dacă aveți curiozitatea să mergeți la Academie, veți vedea. Face parte din reușitele acestui grup tânăr. Ce probleme de loc sunt înaintea meciului cu Steaua? Am doi jucători suspendați. Ca o curiozitate, la meciul cu Brașov au luat cartonașe galbene chiar jucătorii care aveau trei cartonașe galbene. Am avut patru jucători plecați la lot, la lotul de tineret, care mi-au venit în această dimineață. Fac această cale țin să-l felicit pe Bogdan Stelea pentru rezultat. Lipsa acestor jucători mi-a dat posibilitatea să mai văd câțiva juniori de la Academia Hagi, câțiva juniori care în viitorul apropiat vor reuși să facă pasul spre echipa mare. Singurele probleme de lot sunt cei doi suspendați și Năstăsie care este accidentat. Veteranii sunt Sunt în regulă. așteptați de la Dică, nu știu, omul care poate să facă diferența în meci, astfel încât să aveți un rezultat pozitiv la final. Aștept de la orice jucător să facă diferența. Pentru că sunt valoroși, sunt selectați pe anumite criterii și aștept ca orice jucător să poată face diferența. Important este grupul, importantă este echipa. Cei de la Steaua spuneau că nu au deloc adversar în campionatul României și de-aia nu îi merge bine în Champions League. Este problema celor de la Steaua ce afirmă. Nu comentez ce spune Steaua. Dar e clar o diferență de valoare între Steaua și celelalte echipe? Steaua este un lot puternic. Cu asta cred că am spus tot. Este mai bine că se joacă în Ghencea, unde lumea nu vine într-un număr atât de mare decât pe Național Arena? Mi-ar fi plăcut să jucăm pe Național Arena pentru că aș fi vrut ca și jucătorii mei să vadă ce înseamnă să joci până asemenea stadion și să aspire la mai mult. Știți, sper că nu o să fiți huiduiți pentru că Hagi este invitat acolo. Huiduiți sau nehuiduiți, noi trebuie să jucăm la fel. Nu am absolut nicio problemă cu spectatorii. Ei se manifestă cum vor. Pentru voi, băieți, cum va fi? Va fi un meci pe care îl așteptăm de mult timp și acestea sunt meciurile pentru care te apuci de fotbal. Un meci cu Steaua e un meci cu Steaua și orice s-ar zice e un factor care te motivează în plus. Și pentru asta suntem plini de entuziasm, de încredere și vom merge acolo să jucăm fotbal și să vedem și unde ne situăm în prezent. Vorbești de Steaua de parcă ai întâlnit Barcelona sau Bayern München. Pentru campionatul nostru, nu cred că pentru campionatul nostru Steaua e campioană în titră, joacă în Champions League, e normal să aștepți un meci cu Steaua mai mult decât un alt meci cu o altă echipă din Liga 1. Aveți emoții? Da, sunt și emoții, dar sunt emoții pozitive care te pot ajuta
și care îți pot da, nu știu, tupeu să, să faci și lucruri pe care în alt meci nu le-ai face. De exemplu? Ce n-ai face în alt meci și faci în meciul? Nu știu, sunt lucruri instinctuale care țin de instinct și nu am de unde să știu decât pe teren acolo. Și pentru tine așa un meci cu o încărcătură aparte? Orice meci are încărcătura aparte, dar ținând cont că eu jucăm cu Steaua, campioana în titră, o echipă cu tradiție în fotbalul românesc, are o anumită încărcătură. Dar asta este o plăcere pentru noi în plus, pentru a demonstra, pentru a arăta și pentru a ieși din situația complicată în care ne aflăm la momentul respectiv. Ar fi un pas în cariera pe care ți-l dorești și tu, așa cum de exemplu s-a întâmplat cu Iancu, să ajungi la Steaua? Presupun că majoritatea jucătorilor de Liga 1 și-ar dori să joace la Steaua, ținând cont că este o echipă importantă a țării noastre și care ne reprezintă cu succes în Europa. Ai fost titular în acel 5-2 din mai de pe Gencea. Cât de mult te-au afectat cele spuse după meci, și anume că n-ar fi fost un meci într-un fotbal pe teren? Sincer, eu ținând cont și de faptul că m-am aflat pe teren, eu am știut ce contacte am avut, ce dueluri am avut în teren. Bucuria a fost prea mare și din totdeauna a fost lume care a vorbit și va vorbi și în continuare. Dar cum a fost acel meci? S-a spus că v-a intrat chiar totul. Am avut și șansă, ce-i drept, dar am speculat ce era de speculat la momentul oportun și am reușit să câștigăm cu un scor destul de drastic, aș putea spune. A fost chiar un meci în care ne-a ieșit toți. Dacă o să vă uitați pe statistică, din 7 șuturi, 5 au fost gol. Atunci cum se bate Steaua? Cu șuturi pe poartă. Ca să marchezi, trebuie să șutezi la poartă. Și